Iubiți telespectatori, bun găsit la emisiunea Biblia, Cartea Vieții. Mulțumim lui Dumnezeu pentru că, iată, ne-a purtat de grijă și ne-a ajutat să ne vedem din nou fețele unei altora. Așa ca de fiecare dată vrem să începem prin citirea Cuvântului Sfânt al lui Dumnezeu și vom citi de data aceasta din Vechiul Testament, de la prorocul Isaia, capitolul 53, întreg capitolul îl voi citi și apoi împreună cu invitatul vom încerca să vă punem pe suflet Cuvântul Sfânt al lui Dumnezeu. Cine va crede ceea ce noi am auzit și brațul Domnului cui se va descoperi? Crescuta înaintea lui ca o odraslă și ca o rădăcină în pământ uscat, nu avea nici chip, nici frumusețe ca să ne uităm la el și nici o înfățișare ca să ne fie drag. Disprețuit era și cel din urmă dintre oameni, om al durerilor, cunoscător al suferinței, unul căruia să-ți acoperi fața înaintea lui, disprețuit și nebăgat în seamă, dar el a luat asupra sa durerile noastre și cu suferințele noastre s-a împovărat. Și noi îl socoteam pedepsit, bătut și chinuit de Dumnezeu. Dar el fusese străpuns pentru păcatele noastre și zdrobit pentru fără de legile noastre. El a fost pedepsit pentru mântuirea noastră și prin rănile lui noi toți ne-am vindecat. Toți umblam rătăciți ca niște oi, fiecare pe calea noastră, și Domnul a făcut să cadă asupra lui fără de legile noastre, ale tuturor. Chinuit a fost, dar s-a supus și nu și-a deschis gura sa, ca un miel spre junghiere s-a adus și ca o oaie fără de glas împotriva celui ciotund, așa nu și-a deschis gura sa. În smerenia lui judecata lui s-a ridicat și neamul lui cine îl va spune? Că s-a luat de pe pământ viața lui, pentru fără de legile poporului meu a fost adus spre moarte. Mormântul lui a fost pus lângă cei fără de lege și cu cei făcători de rele după moartea lui, cu toate că nu săvârșise nicio nedreptate și n-a făcut nicio înșelăciune și nu s-a găsit niciun rău în gura lui. Dar a fost voia Domnului să-l zdrobească prin suferință și fiindcă și-a dat viața ca jertfă pentru păcat, va vedea pe urmașii săi, își va lungi viața și lucrul Domnului în mâna lui va propăși. Scăpat de chinurile sufletului său, va vedea rodul ostenerilor sale și de mulțumire se va sătura. Prin suferințele lui, dreptul sluga mea va îndrepta pe mulți și fără de legile lor se vor lua asupra sa. Pentru aceasta îi voi da partea sa printre cei mari și cu cei puternici va împărți prada, ca răsplată că și-a dat sufletul său spre moarte și cu cei făcători de rele a fost numărat, că el a purtat fără de legile multora și pentru cei păcătoși și-a dat viața. Dragii mei, iată, Sfântul Proroc Isaia, cu sute de ani înainte de a se întâmpla aceste evenimente, proiectează cu o precizie extraordinar de mare ceea ce avea să se petreacă cu însuși Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Calea spre înviere. Calea spre înviere este calea suferinței și a crucii. Noi nu putem ajunge la înviere fără cruce și fără moarte. Trebuie să trecem prin aceste stări fiecare și să ne silim fiecare să împlinim cuvântul lui Dumnezeu în viața noastră. Și pentru ca să înțelegem mai bine aceste lucruri, ceea ce s-a petrecut în urmă cu 2000 de ani pentru mântuirea noastră, pentru salvarea noastră, pentru răscumpărarea neamului omenesc, avem alături de noi pe Părintele Alexandru Moldovan. Îi spune bun venit la emisiunea Biblia, Cartea Vieții. Bine v-am găsit. Părinte, iată, avem o săptămână plină de evenimente în care noi ne aducem aminte atâtea lucruri importante care s-au petrecut pentru mântuirea noastră a tuturora. Și am început cu Vechiul Testament, pentru că, așa cum spune un sfânt al lui Dumnezeu, Vechiul Testament este cel care arată sau indică spre Noul Testament. Așa cum bine ziceți, Părinte Nicolae, cu slujba de duminică seara, noi am intrat în săptămâna patimilor sau în săptămâna pătimirilor Domnului, săptămâna mare, cum este cunoscută în popor. Doar câteva zile ne mai despart de Paștile Domnului. Zilele acestea sunt marcate de suferință sufletească, suferință trupească, de trădare, de judecată nedreaptă sau de proces nedrept, de umilință, de răstignire, de moarte, dar mai ales, așa cum spuneați, de înviere. Toate acestea au fost, așa cum spuneați la început, prin textul evocat din cartea profetului Isaia, au fost profețite în Vechiul Testament. Profetul Isaia a trăit în secolul 8 înainte de Hristos
și a profețit cu lux de amănunte în celebrul text pe care l-ați citat despre Ebed-Iacve sau despre sluga Domnului, pătimirile Domnului. Trebuie însă să precizăm faptul că nu numai profeții în Vechiul Testament, prin care a grăit Duhul Sfânt, toate evenimentele mântuirii noastre au fost plănuite de Dumnezeu încă din veșnicie. Nu de mult, în luna trecută, în luna martie, am sărbătorit praznicul Bunei Vestiri și troparul acelei sărbători s-a exprimat în felul acesta: astăzi este începutul mântuirii noastre și arătarea tainei celei din veac. Fiul lui Dumnezeu, Fiul Fecioarei se face și Gavril glasul îl binevestește. Așadar, taina aceasta a mântuirii noastre, pentru că este o taină, a fost pregătită de Dumnezeu și gândită de Dumnezeu și hotărâtă de Dumnezeu în planul său cel veșnic. Acum, săptămâna aceasta, săptămâna mare, nu este o săptămână ca oricare alta. Această săptămână reprezintă și din punct de vedere liturgic centrul cultului divin public, pentru că în această săptămână, mai precis în Joia Mare, Iisus a instituit cea mai importantă dintre tainele bisericii. E vorba despre Euharistie, despre taina Sfintei Împărtășanii. Și atunci această săptămână nu poate să fie trăită oricum, dar ea nu poate să fie trăită în indiferență, în nepăsare sau preocupându-ne, așa cum se întâmplă, anticipăm lucrul acesta, dar așa cum se întâmplă cu prilejul marilor sărbători și cum s-au întâmplat lucrurile și atunci când Iisus a intrat în Ierusalim și în timpul săptămânii mari pe care El a trăit-o fizic cu oamenii pe pământ atunci. Oamenii erau preocupați și atunci să-și ducă animalul de jertfă la Sfântul Altar, fiecare era preocupat să împlinească acel ritual și apoi să se întoarcă la casa lui. Și noi, din păcate, suntem atrași în multe situații și în special în situațiile de felul acesta, la marile sărbători, cu prilejul marilor sărbători, suntem tentați să dăm importanță lucrurilor exterioare, curățeniei casei, bucătăriei și toate celelalte. În fiecare seară, în săptămâna aceasta, clopotul bisericii ne cheamă pe toți la slujbă, ne cheamă pe toți la denie, așa se numesc slujbele din timpul săptămânii mari. O slujbă care de fapt este utrenia zilei care urmează, pentru că, vedeți, cultul bisericii anticipează mereu. Slujbele bisericii ne ajută să trecem puțin mai repede peste, dar nu indiferenți, dar puțin mai repede peste suferințele acestor zile și ne duc spre bucuria învierii, pentru că, așa cum știți, slujba bisericii începe cu vecernia zilei și se termină cu vecernia celelalte zile sau zilei următoare. Slujba bisericii, deci, grăbește curgerea firească a timpului, iar seara deja vorbim despre ziua următoare. Slujbele din săptămâna patimilor, din săptămâna pătimirilor, încep cu o cântare foarte cunoscută în rândurile monahilor, o cântare care se aude în fiecare zi în mănăstiri, la slujba miezonopticii. Această cântare se exprimă în felul acesta: iată, mirele vine la miezul nopții și fericită va fi sluga aceea pe care o va afla priveghind. Așa începe săptămâna mare, iar marțea în săptămâna mare sunt pomenite efectiv cele 10 fecioare, parabola celor 10 fecioare care stau, așa cum știți, toate în așteptarea mirelui. O parabolă sau o pildă în care Iisus ne invită pe toți la trezvie, la stare de veche, la starea pe care ar trebui să caracterizeze sufletele noastre, atitudinea noastră în această săptămână mare. Am observat, părinte, așa cum a spus și Sfinția voastră, că această săptămână a patimilor începe cu un avertisment. Pe de o parte, ceea ce a spus, textul care l-a spus mai înainte, iată, vine mirele la miezul nopții, fericită este sluga pe care o va fa priveghind, continuă în felul următor: iar nevrednică este iarăși cea care o va afla lenevindu-se. Vezi, dar suflete al meu, cu somnul să nu te îngreunezi, să nu te dai morții și afară din împărăție să te încui, ci te deșteaptă, grăind: sfânt, sfânt, sfânt ești, Dumnezeule, pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Primul text, la prima denie, un avertisment: să nu fiți fără roade. Pilda cu smochinul cel neroditor. În a doua zi, denia de luni seara pentru marți, despre cele 5 fecioare neînțelepte, să nu stăm nepăsători față de mântuirea noastră. Și aș vrea să înțelegem câteva lucruri practice din aceste texte ale Evangheliei, cum trebuie să trăim noi, să nu stăm nepăsători față de mântuirea lui Dumnezeu, față de ceea ce s-a întâmplat
în urmă cu 2000 de ani pentru mântuirea noastră și care aceste lucruri le repetăm în fiecare an. Părinte Nicolae, slujbele din săptămâna pătimirilor Domnului rezumă într-o formă admirabilă ceea ce de fapt s-a întâmplat în toată perioada postului mare. În prima săptămână a postului mare și în săptămâna 5-a din postul mare, credincioșii ortodoxi știu că în cadrul slujbelor, în cadrul cultului divin public, se citește denia canonului celui mare a Sfântului Andrei Criteanul sau Cretanul, care face apel la această stare de trezvie. Suflete al meu, este foarte cunoscută această cântare în postul mare, suflete al meu, pentru ce dormi? Sfârșitul este aproape, iar textul biblic cel mai cunoscut care se citește în această perioadă și în această săptămână este acela în care Sfântul Apostol Pavel, în epistola către Romani, îi îndeamnă pe credincioși la trezvie. În Roman, capitolul 12 și în capitolul 13, Sfântul Pavel spune: știți, fraților, în ce timp ne aflăm. Noaptea este pe sfârșit, ziua este aproape, să lepădăm dar lucrurile întunericului și să ne îmbrăcăm cu armele luminii, să trăim cuvincios ca ziua, adică să trăim în stare de veche, în stare de trezvie. Sigur că este foarte important această atitudine. Iisus adesea compară atitudinea ucenicului său cu atitudinea slujilor care își așteaptă stăpânul să se întoarcă. Fericită este sluga pe care Domnul o va afla priveghind. Fericită este sluga atentă la întoarcerea stăpânului său, pregătită să-i deschidă și chiar să-i slujească. Și zice de fapt Mântuitorul în acea parabolă: oare va mulțumi stăpânul slujii că a făcut ceea ce era dator să facă? Cu siguranță nu. Așa și voi, zice Mântuitorul Hristos, ca o lecție acestei parabole, acestei pilde, așa și voi, atunci când veți face tot ceea ce trebuie să faceți, să ziceți: sluji netrebnice suntem, că n-am făcut altceva decât ceea ce eram dator să facem. Așadar, starea de trezvie, starea de priveghere pe care noi o exprimăm printr-o lumânare aprinsă, prin lumina unei candele, să nu uităm că în Sfânta Biserică, în Sfântul Locaș, candela arde în permanență, reprezintă efectiv simbolul trezviei noastre, stării de trezvie. Lumânarea aprinsă ne însoțește de la taina Sfântului Botez, din momentul în care îi zicem lui Dumnezeu împreună cu psalmistul: dă mie haină luminoasă, cel ce te îmbraci cu lumina ca și cu o haină, și apoi la taina Sfintei Cununii și la toate celelalte taine ale bisericii, atunci când ne împărtășim și, bineînțeles, și atunci când plecăm din lumea aceasta și trecem pragul acestei lumi spre eternitate, spre lumea lui Dumnezeu. Lumânarea aprinsă, simbolul luminii, este prezent în permanență. Vedeți că cea mai frumoasă chemare pe care biserica, pe care Dumnezeu îi adresează omului, este aceea pe care o adresează în noaptea de Paște, în noaptea de Înviere, când toate luminile sunt stinse în biserică și preotul îi invită pe oameni sau le face acest apel, această chemare: veniți de luați lumină. Iar în timpul postului mare, zicem în cadrul liturghiei darurilor înainte sfințite, înțelepciune drept, lumina lui Hristos luminează tuturor. Suntem deci chemați la lumină, suntem chemați să trăim în lumină. Atunci când îi urăm cuiva la mulți ani și când îi cântăm la mulți ani, îi urăm și îi spunem să vă fie viața numai lumină, ca în lumină să viețuiți. Ori chiar acest lucru îl exprimă această expresie, starea de veche, starea de trezvie pe care creștinul trebuie să o aibă neapărat și care trebuie să-l însoțească mereu. Povestește evanghelistul când relatează parabola cu, de fapt nu e o parabolă, că e o întâmplare: Domnul trece pe lângă un smochin și era foame, spune cuvântul lui Dumnezeu. Și a vrut să ia roadă din el și nu o găse nimica. Și pentru că nu o găse decât frunze, Domnul a spus să nu mai faci în veci roade. Și a doua zi, când au trecut prin același loc, ucenicii l-au văzut uscat și s-au mirat. Sigur că ne întrebăm și ne putem gândi fiecare dintre noi: de ce o fi vrut Domnul să culeagă roade dacă nu era vremea roadelor? Sau fecioarele cele neînțelepte l-au așteptat pe Mirele, erau fecioare, așa cum am vorbit înainte de emisiune, am deschis deja subiectul acesta, și l-au așteptat pe Mire și totuși nu le-a primit Mirele. Ne întrebăm: oare îi prea aspru Dumnezeu sau noi nu înțelegem cum ar trebui să trăim? E curioasă precizarea evanghelistului. După ce Iisus blesteamă smochinul, într-adevăr are această exprimare foarte curioasă că nu era timpul sau nu era vremea smochinelor.
Iisus a găsit în acel smochin numai frunze, dar totul se clarifică, totul se limpezește atunci când ne gândim că în Sfânta Scriptură smochinul și via simbolizează poporul ales sau poporul Israel. Deci smochinul și via sunt simboluri ale poporului Israel. Cunoașteți foarte bine acea pildă din Isaia, capitolul 5, în care prin profetul Isaia, prin gura profetului Isaia, Duhul Sfânt, Dumnezeu însuși, compară pe poporul său Israel cu o vie. Această pildă din Isaia, capitolul 5, a fost preluată de Mântuitorul Hristos aproape ad literam în Sfânta Evanghelie. Stăpânul a sădit o vie, a împrejmuit-o cu gard, a zidit în ea un tur de apărare, iar la vremea roadelor, când s-a dus să culeagă ceva din ea, în loc de struguri, via a rodit aguridă. Și acum via, adică poporul ales, este chemat în instanță de Dumnezeu prin profetul său, prin Isaia. Martorii acestui proces, acestei judecăți sunt cerul și pământul și Domnul întreabă foarte supărat: spuneți-mi voi fi ai Ierusalimului, ce se mai putea face pentru via mea și eu n-am făcut? Și dacă i-am arătat atâta grijă și atâta atenție, pentru ce atunci mi-a rodit, în loc de struguri, mi-a rodit aguridă? Ei, smochinul cel neroditor pomenit în Evangheliile acestea din săptămâna pătimirilor, mai precis luni în săptămâna mare, îl simbolizează pe poporul Israel. Dar prin extensie, smochinul neroditor este orice om care nu aduce roadă. Mântuitorul Hristos se compară pe sine la un moment dat cu vița de vie și zice în Ioan capitolul 15: eu sunt vița, voi sunteți mlădițele și tatăl meu este lucrătorul. Și continuă: orice mlădiță care nu aduce roadă, Domnul o taie, dar și pe cea care aduce roadă el o curăță, care tot tăiere presupune, ca și mai multă roadă să aducă. Vedeți, orice mlădiță care nu aduce roadă, el o taie. Nu odată în Sfânta Evanghelie, dar și în paginile Vechiului Testament, omul a fost comparat cu pomul. Există o cântare foarte cunoscută în popor: omul bun și pomul copt. În Psalmul 1, de pildă, omul care săvârșește voia lui Dumnezeu, care cugetă la legea lui Dumnezeu ziua și noaptea, este comparat cu un pom înfrunzind abundent, dar nu numai înfrunzit, ci și plin de roade, care aduce roade, care e sădit sau răsădit lângă izvoarele apelor. Ei, în interpretarea mesianică a acestui text din Psalmul 1, pomul respectiv este Hristos, la care este chemat să devină, sau cu care este chemat să identifice tot omul, să aducă roadă, și rostul omului pe pământ este acela de a rodi. Alt sens sau alt rost pe pământ omul nu are decât acela de a face roade. Și există o altă parabolă pomenită marțea în săptămâna mare. În săptămâna mare e vorba despre parabola talanților din Matei capitolul 25, unde știți foarte bine, stăpânul, care este Dumnezeu, își împarte darurile sale sau împarte daruri, talanți sau talente sau daruri slugilor sale și apoi pleacă departe și slugile încep să neguțătorească, încep să lucreze și să înmulțească talanți. Mai puțin sluga netrebnică și leneșă, care și-a îngropat talentul în pământ, având totuși o psihologie a scuzelor, pentru că i-a zis stăpânului când s-a întors să-i ceară socoteală, i-a zis: stăpâne, te-am știut om aspru, care seceri de unde n-ai semănat și adun de unde n-ai împrăștiat. Iată, am ascuns talentul tău în pământ și acum ți-l restitui așa cum mi l-ai dat. Și Dumnezeu îi spune: slugă vicleană și leneșă. Vedeți, lenea, neimplicarea domnicească. Noi de mici suntem învățați că lenea este un păcat. Învățăm pe copii și învățăm celebra poezie sau poeziară cu o furnică duce în spate un grăunt de jumătate, învățăm pe copii că lenea este un păcat. Așa și în viața spirituală. Să nu uităm că Sfântul Efrem Sirul, în rugăciunea sa pe care am rostit-o de atâtea ori în timpul postului mare, chiar așa se și exprimă: Doamne și stăpânul vieții mele, Duhul trândăviei. Cu asta începe. Duhul lenei, Duhul neimplicării, care e la lucru în lumea aceasta și îi biruie pe mulți. Nu se pot, așa cum spuneați la început, nu se pot obține performanțe, nu se poate ajunge la înviere decât numai prin cruce și prin implicare. La un moment dat, Iisus a spus: împărăția lui Dumnezeu se ia prin asalt și cei care dau asaltul o cuceresc.
Împărăția lui Dumnezeu nu este un lucru de pică, pară, mălăiață în gura lui nătăfleață. Împărăția lui Dumnezeu se ia prin asalt, prin efort dovnicesc, printr-o perioadă de cantonament spiritual care a fost timpul postului mare. Noi știm foarte bine că atunci când un sportiv de performanță intră într-o perioadă de cantonament, în perioada aceea nu mănâncă ce vrea, nu bea ce vrea, nu se culcă atunci când dorește, deci nu-și face propriul său program, ci numai programul pe care îl face preparatorul fizic sau antrenorul pentru a obține medalia cea mai strălucitoare. Așa și noi. Deci fără implicare nu se poate ajunge la rod, la ceea ce așteaptă Dumnezeu de la noi, de la toți. Am putea spune, Părinte, că Dumnezeu, referindu-ne la parabola cu via, Dumnezeu a făcut ceea ce era necesar pentru răscumpărarea neamului omenesc, dar avem și noi partea noastră de pus în slujba lui Dumnezeu. Și nu putem sta, așa cum a spus Sfinția voastră, nepăsători. Și această perioadă de post e o perioadă specială în care noi ne adunăm resurse și puteri să mergem tot anul cu Dumnezeu. Nu putem, după ce se termină postul, să uităm de Dumnezeu. Renunțăm la Dumnezeu că s-a terminat postul. Nu putem așa. Deci, după post și finalul postului trebuie să fie învierea. Și când înviem cu Hristos, trăim cu Hristos, în lumina lui Hristos. Părinte Nicolae, așa trebuie să fie. Da, Părinte Nicolae, să nu uităm că tot ciclul liturgic, toate evenimentele mântuirii noastre se repetă, de fapt, în cadrul cultului divin public și la nivel micro, adică și la nivelul unei zile. Și la nivelul unei zile liturgice, tot anul sau întreg anul bisericesc este recapitulat în ceea ce trăim noi în Sfânta și Dumnezeiasca liturghie. În Sfânta liturghie rememorăm, ne amintim. La un moment dat preotul zice lucrul acesta, credincioșii nu aud pentru că preotul rostește în taină această rugăciune sau aceste cuvinte, zicem în anamneză, așa se numește în termeni teologici, ne aducem aminte de toate cele ce s-au făcut pentru noi. De întruparea Domnului, de activitatea sa publică timp de 3 ani și câteva luni, apoi de pătimirile sale, de moartea sa, de îngroparea sa, de învierea sa, de înălțarea la cer, până și de a doua venire, un eveniment care este anticipat, deși se petrece în viitor, totuși un fel de parusia, un fel de venire a Domnului avem în fiecare Sfântă Liturghie. Să nu uităm că în prima epistolă către Corinteni, către sfârșitul ei, mai precis în capitolul 13 din 1 Corinteni, după celebrul imn al dragostei, există acel text și acea exprimare în limba aramaică Maranatha, care înseamnă vino, Doamne Iisuse, și care în funcție de accentul care se pune pe acel cuvânt înseamnă și vino, Doamne Iisuse, dar și Domnul a venit. Să nu uităm că creștinii din epoca primară așteptau cu fervoare, așteptau cu dor nespus a doua venire a lui Hristos, dar ei și-au dat seama foarte curând, și-au dat seama foarte repede că de fapt Domnul vine în fiecare Sfântă Liturghie. Domnul vine la fiecare Sfântă Liturghie. Așa cum spuneați, nu există timp mort cu Dumnezeu. Noi nu suntem chemați la despătimire, la curățirea de patii numai în timpul postului mare, ci suntem chemați în fiecare zi. Despătimirea sau curățirea vieții, curățirea sufletească, sfințirea vieții este un proces care durează întreaga viață. Sigur că poate să existe un moment decisiv, un moment care ne întoarce la Dumnezeu, așa cum a fost acela al fericitului Augustin, care a citit tocmai textul pe care l-am pomenit mai devreme din epistola către Romani, care l-a întors la Dumnezeu, l-a întors din calea păcatului, l-a întors pe calea creștină, pe calea lui Dumnezeu. Dar procesul acesta durează întreaga viață. Nu e numai o chestiune care ține de timpul postului mare. Oricum, concluzia la aceste avertizmente care ne le pune Dumnezeu înainte, o spune Domnul Iisus Hristos în Matei capitolul 25, versetul 13, spune așa: drept aceea, privegheați că nu știți ziua și nici ceasul când vine Fiul omului. Chemarea noastră și partea noastră este să priveghem. Cum putem să priveghem? Sau ce înseamnă a priveghea? Ce ar trebui să facem ca să nu ne trezim la o ușă închisă, ca pe cealaltă neînțelepte? Știți ce e interesant, Părinte Nicolae? E interesantă replica pe care Mirele o dă celor 5 fecioare neînțelepte care pleacă să-și procure un de lemn în candele. Atunci când se întorc și se regăsesc în fața unei uși închise, stăpânul, Mirele, de dincolo de ușă le spune: adevărat vă spun, nu vă cunosc pe voi. Exegeții și comentatorii biblici au interpretat astfel cuvintele Mântuitorului. Au spus așa că noi trebuie să căutăm să-L cunoaștem pe Dumnezeu, să ne apropiem de Dumnezeu prin stare de veche, prin trezvie, dar și prin săvârșirea faptelor bune și colaborarea sau conlucrarea cu harul lui Dumnezeu care ni se dă în Sfânta Biserică.
căutăm să câștigăm prietenia cu Dumnezeu. Ori, dacă noi în viața aceasta nu ne îngrijim să căutăm să devenim prietenii lui Dumnezeu sau apropiații lui Dumnezeu, așa cum au devenit sfinții, este o cântare la înmormântare care zice așa: ca ceata sfinților a aflat izvorul vieții și ușa raiului. Deci sfinții au găsit izvorul vieții, au aflat izvorul vieții, l-au aflat pe Dumnezeu. Imnograful mai departe spune: ajută-mi, Doamne, și mie să găsesc calea prin pocăință. Și apoi să ne apropiem de Dumnezeu, să dobândim raiul, să dobândim viața cea veșnică. Scopul vieții omului în această viață este dobândirea harului lui Dumnezeu, pentru că viața veșnică așa se dobândește dacă ai în tine harul lui Dumnezeu. Harul lui Hristos pe care El îl dă din belșug cu măsură mare credincioșilor săi. Poate ar trebui să înțelegem că a priveghea înseamnă să mergem la biserică dacă suntem sănătoși, să nu stăm nepăsători acasă. A priveghea înseamnă să citim un pic din cuvântul lui Dumnezeu, a priveghea înseamnă să ne uităm spre Dumnezeu, nu spre gunoaiele lumii acesteia, chiar dacă și de aceste lucruri avem nevoie pentru o vreme. Există un text foarte interesant în Cântarea Cântărilor care se exprimă așa: eu dorm, dar inima mea veghează. Și e o exprimare paradoxală, pentru că te gândești că n-ai cum să veghezi atunci când dormi. Și totuși omul pregătit, omul care are o viață cu Dumnezeu, care are o viață domnicească, el este în stare de veche chiar și atunci când doarme, pentru că nu se așează la culcare ca dobitoacele, ci se așează la culcare cu gândul la Dumnezeu, cu semnul Sfintei Cruci făcut deasupra patului, însemnându-se el însuși cu semnul Sfintei Cruci. Și atunci, chiar și în starea aceasta de somn, sufletul omului credincios este în stare de veche. Și candela aprinsă, vedeți că există practica aceasta între credincioșii noștri să-și aprindă candela pe care o țin tot timpul aprinsă în casele lor, în cămara lor, în chilia lor, din propriul apartament, din propria casă, să-și o aprindă din lumina învierii. Și se străduiesc să nu o lase să se stingă, se străduiesc să o păstreze, să o alimenteze mereu cu fapte bune, cu îndelemnul faptelor bune, ca să ardă în permanență, ca să-i găsească tot timpul pregătiți. Să ne ajute Dumnezeu pe toți să nu stăm nepăsători. Mă gândeam la sinaxarul de la Denia din seara aceasta, de miercuri, care se citește marți seara, care spune așa: Sfinții Părinți au rânduit să facă pomenirea de femeia păcătoasă care a uns cu mir pe Domnul, pentru că lucrul acesta s-a întâmplat puțin înainte de mântuitoarea patimă. Și spune aici câteva stihuri frumoase: femeia ce-a turnat mir pe a lui Hristos trup, Smirnă și Aloia a preînchipuit. Dar tu, Hristoase Dumnezeule, care ai fost uns cu mir duhovnicesc, slobozește-ne de patimile ce vin asupra noastră și miluiește-ne pe noi ca un singur bun și de oameni iubitor. Iată, pomenirea femeii păcătoase. Spune Domnul Iisus Hristos când Iuda intervine și zice: de ce s-a făcut risipa aceasta? Că se putea vinde mirul, să se dea banii săracilor. Spune: pe săraci aveți totdeauna cu voi, dar pe mine nu mă aveți întotdeauna. Și spune: unde va fi vestită Evanghelia, se va spune și ce a făcut această femeie spre pomenirea ei. Printr-o intuiție profundă se spune că femeia respectivă și-a dat seama sau a realizat, inspirată de Dumnezeu, că Iisus nu va avea parte de un ritual de îngropare ca tot omul. Știm foarte bine că Iisus a murit vinerea pe cruce, se apropia sabatul, ziua cea mai mare a sărbătorii Paștilor. Știm că la evrei Paștile durau 7 zile, zilele azimelor, și atunci, ca să nu rămână sâmbătă trupurile pe cruce, au grăbit într-un fel sfârșitul răstigniților, celor răstigniți al Mântuitorului și a celor doi tâlhari care au fost răstigniți împreună cu el, de-a dreapta și de-a stânga. Și atunci, grăbindu-se să-l coboare de pe cruce, l-au înmormântat în grabă. Iosif și Nicodim s-au ocupat de lucrul acesta, s-au dus la Pilat și au cerut trupul lui Iisus. Erau și femeile de față, dar la o oarecare distanță, pentru că nu aveau dreptul să se apropie, nu erau acceptate la acest ritual, dar ele au văzut că totul s-a petrecut în grabă și că Iisus a fost îngropat în grabă. Ca să completeze, spune exegeții, dar și ca să împlinească un ritual care presupunea îmbălsămarea și ungerea cu mir a mortului și cu miresme și după îngropare, femeile se duc dis de dimineață la mormânt cu acest mir. Ei bine, femeia din Betania a uns cu mir picioarele Mântuitorului și Iuda s-a scandalizat de gestul ei, considerându-l risipă. 300 de dinari era o sumă deosebit de mare.
ori femeia n-a considerat că este o risipă. Exegeții spun că femeile purtau acest mir cu ele, femeile fecioare, pentru că era un semn al dedicărilor la consacrată și că nu spărgeau vasul cu mir pentru că trebuia spart. Mirul respectiv provenea din India și era foarte prețios, ați văzut, 300 de dinari. Femeile nu puteau să facă acest gest, să spargă vasul și să folosească mirul decât numai în două situații, atunci când se căsătoreau și într-o a doua situație, atunci când era folosit pentru îngroparea cuiva. Ei, femeia a socotit acest gest, că nu este deloc o risipă, că trebuie să facă acest gest pentru Mântuitorul Hristos și Iisus explică gestul femeii prin aceea că ea a simțit sau a intuit că el nu va avea parte de un ritual de îngropare propriu-zis și ea a păstrat, așa se și exprimă Mântuitorul, ea a păstrat acest mir pentru ziua îngropării mele. Am putea să înțelegem, Părinte, că noi suntem chemați să facem lucruri frumoase pentru Dumnezeu. În primul rând, noi avem nevoie de aceste gesturi frumoase și aș vrea să apreciem cu această ocazie pe toți cei care din darul lor sau din puținul sau din multor ori fac lucruri frumoase pentru a înfrumuseța biserica, a înfrumuseța altarul, a înfrumuseța, iată, în Vinerea Mare avem acest obicei să înfrumusețăm Sfântul Mormânt și să facem și noi lucruri frumoase pentru Dumnezeu și să nu ne zgârcim când e vorba să facem ceva pentru Isus, pentru Dumnezeu. Să știți că în general oamenii fac lucrul acesta, adică socotesc că lui Dumnezeu îi se cuvine toată viața noastră, de fapt toate gesturile pe care le facem noi pentru înfrumusețarea Sfântului Locaș. Noi zicem, ne rugăm pentru toți cei care aduc daruri în sfântă și întru tot cinstită biserica aceasta, aceasta este formula liturgică. Sunt convins că toți care fac gestul acesta, la lucrul acesta se gândesc, la lucrul că pentru Dumnezeu nu înseamnă o risipă. Dacă îi dăm toată viața noastră și tot nu îi dăm atâta cât ar trebui, pentru că Dumnezeu a fost generos atunci când i s-a dăruit nouă. Și El, la rândul Său, ne-a dăruit ce a avut mai scump, că atât de mult a iubit, spune Sfântul Evanghelist Ioan, în Evanghelia sa, în capitolul 3, că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea încât pe unicul Său Fiul l-a dat ca tot cel ce crede într-El să nu piară și să aibă viață veșnică. Dumnezeu a fost foarte generos cu noi. Și când a adus lumea din neființă la ființă, din existență la existență, prin tot ceea ce a pus în lume spre delectarea și spre desfătarea noastră, dar mai ales atunci când ni l-a trimis pe unicul Său Fiu ca preț de răscumpărare pentru păcatele noastre. Și atunci, cum spune sau cum se exprimă Sfântul Apostol Ioan în prima sa epistolă sobornicească, nu suntem noi cei care l-am iubit întâi pe Dumnezeu, ci El e Cel care ne-a iubit pe noi și că de fapt toate gesturile noastre prin care ne exprimăm generozitatea față de Dumnezeu nu sunt altceva decât moneda de schimb sau ceea ce așteaptă Dumnezeu din partea noastră. Sigur că noi săvârșim, e posibil aici un risc sau o ispită sau o tentație să ne ascundem noi în spatele darurilor, în spatele a ceea ce dăruim. Ori Dumnezeu ne vrea pe noi. Există multe situații în care Dumnezeu îi cere omului, chiar și că i-am pomenit pe profeți, pe profetul Isaia, în care Dumnezeu îi cere omului efectiv inima lui, dăm inima ta, dăm sufletul tău, nu-mi da semne exterioare, nu-mi da daruri, pentru că adesea ce făcea omul? Aducea darul la altar, dar în spatele acelui dar nu era participare sufletească, nu era sentiment. Profetul Isaia chiar îi avertizează pe evrei din vremea sa, pe contemporanii săi, de fapt Dumnezeu prin gura profetului Isaia, care zice: poporul acesta mă cinstește cu buzele, dar cu inima este departe de mine. Și noi s-ar putea la un moment dat să ne ascundem în spatele unui pomelnic, în spatele contribuției, în spatele unei lumânări aprinse, în spatele unui acatist, și să nu dăruim de fapt ceea ce Dumnezeu așteaptă de la noi. Ori toate darurile acestea, și că ne refeream la femeia care n-a considerat o risipă să-i ofere lui Isus ceea ce avea ea mai de preț și mai scump, asta trebuie să fie o pildă și o învățătură pentru noi, pentru că ce avem mai scump trebuie să-i oferim lui Dumnezeu. Da, mă gândeam la ceea ce am citit aseară în Evanghelie, a fost o Evanghelie lungă. La un moment dat spunea acolo cuvântul lui Dumnezeu: și pe acestea să le faceți și pe celelalte să nu le lăsați nefăcute. Trebuie sigur, darul nostru să-l facem cu smerenie. Și mă gândeam la încă un lucru. Domnul Iisus Hristos nu a rămas dator acestei femei. Este prima care a văzut pe Domnul înviat. Da.
Da. Nu e un lucru de oarecare și a spus bucură-te, bucură-te, bucură-te. Femeile sunt cele care îl văd, o să vorbim și pe asta, despre lucrul acesta, femeile sunt cele care primesc, sunt primele care află vestea învierii, sunt primele care se duc dis de dimineață la mormânt, nu apostolii, nu bărbații care erau închiși, baricadați, le place exegeților să spună, de frica iudeilor în foișorul cel de sus. Și ele sunt cele care depășesc frica și care se duc la mormânt dis de dimineață și sunt primele care află vestea învierii, primele care au văzut piatra răsturnată de la ușa mormântului, de la intrarea în mormânt și cele care îl văd pe înger și îl aud transmițând lumii acel mesaj deosebit, bucurați-vă, așa cum același înger în noaptea de Crăciun le-a vestit tuturor păstorilor, în primul rând, care erau acolo cu turmele noaptea pe câmp, nu vă temeți, vă binevestim bucurie mare, astăzi în cetatea lui David s-a născut Mântuitor. Același înger, acum zice, le reproșează femeilor, există o întrebare cu tentă de reproș, de ce îl căutați pe cel viu între cei morți? Nu este aici, știu că îl căutați pe Iisus cel răstignit, pe Iisus Nazarineanul cel răstignit, nu este aici, a înviat. Sfântul Apostol Petru, la un moment dat, întreabă pe Domnul Iisus Hristos: Doamne, noi am lăsat totul și te-am urmat. Ce răsplată vom avea? Și îmi place ceea ce spune Domnul Iisus Hristos. Zice, adevărat, adevărat vă spun vouă, că nimeni nu-și va lăsa tată, mamă, frat, soție, holde, avere pentru mine și pentru Evanghelie și să nu primească în veacul de acum însutit și în cel ce va să vină viață veșnică. Iată, Dumnezeu nu rămâne dator. Dacă noi suntem gata să facem lucruri frumoase pentru Dumnezeu și pentru sufletul nostru, sigur că da, Dumnezeu ne va răsplăti. Și pe pământul acesta nu va rămâne acel drept fără de pâinea pe masă. Nici copilul nu vor cer și spune unul din psalmi. Vă amintiți că este un episod celebru în Vechiul Testament, în cărțile regilor, care ne vorbește despre Sfântul Proroc Ilie Tezviteanul, care este trimis de Dumnezeu în Sarepta Sidonului la o văduvă care avea un fiu și care nu prea avea, era secetă. Ilie decretase 3 ani de secetă, 3 ani și 6 luni, o provocare la adresa Astartei și a lui Baal, care era zeița fertilității, a fecundității, a ploii. Ilie decretează anii aceia de secetă și totuși Dumnezeu îi spune acelei femei prin gura profetului Ilie să nu te temi, pentru că puținul acela pe care îl ai, pumnul acela de făină pe care îl ai în vas și undelemnul acela care îl ai pe fundul sticlei, acela va fi suficient ca să vă ajute să treceți peste această perioadă grea, peste această perioadă de foame. Iată, suntem în Sfânta și Marea Joi. Și aici Signasarul spune în felul următor: în Sfânta și Marea Joi, dumnezeieștii părinți care au rânduit toate bine, frumos spune aici în Cartea Triodului, urmând predanile dumnezeieștilor apostoli și sfintelor Evanghelii, ne-au predat să prăznuim 4 lucruri: sfânta spălare a picioarelor, cina cea de taină, adică predarea înfricoșătorilor taine, rugăciunea cea mai presus de fire și vânzarea Domnului. Și spune aici un fel de poezioară așa: Dumnezeu ale ucenicilor picioare seara le-a spălat, al cărui picior altădată prin Eden la amiază a umblat. Îndoită-i cina și Paștile legii, dar și Paște nou, căci Domnul aduce nouă spre hrănire trup și sânge al său. Este un gest impresionant, gestul acela pe care Iisus îl face la cina cea de taină, gestul pe care îl face diaconul sau gestul pe care îl face slujitorul. El se ridică de la cină, în timpul cinei s-a încins cu un ștergar și a turnat apă într-un lighean și a început să spele picioarele ucenicilor săi. Este emoționant dialogul acela pe care Iisus are cu Petru, pentru că Petru, un temperament foarte, foarte interesant, îi zice lui Iisus: cum să speli tu, Doamne, mie picioarele? Nu îmi vei spăla picioarele în veac, nu-ți voi permite să faci lucrul acesta, adică nu sunt vrednic să faci față de mine acest gest. Și Iisus îi răspunde: dacă nu-ți voi spăla picioarele, nu vei avea parte de mine. Și cuvinte la care Petru răspunde: Doamne, dar spală-mi, te rog, nu numai picioarele, ci și capul și fața. La care Domnul zice: cel care a făcut baie nu are nevoie să fie spălat, pentru că e curat. Și voi sunteți curați, le zice Mântuitorul, dar nu toți, referindu-se la Iuda, pe care l-ați pomenit, pe care biserica îl pomenește, gestul lui, trădarea lui, făcută din iubirea de arginți. Se referea la Iuda, care s-a făcut călăuza celor care l-au vândut pe Iisus și apoi l-au predat în mâinile păgânilor. Este o cântare în slujba Sfintelor Pătimiri,
în care agiograful sau imnograful, cel care a alcătuit-o, intră în dialog cu Iuda și îl întreabă: ce pricină te-a făcut pe tine, Iuda, vânzător al Mântuitorului? Și pe urmă îl întreabă, îi adresează câteva întrebări retorice. Au doară te-a lipsit de darul apostoliei? Au doară a spălat picioarele celorlalți și ale tale nu le-a băgat în seamă? Vedeți, gestul acesta este reprobabil pentru că vine din partea unui apropiat, din partea unui colaborator, din partea unuia căruia Hristos i-a oferit totul, i-a oferit darul acesta al apostoliei și i-a oferit posibilitatea aceasta ca numele lui să fie scris în eternitate, în veșnicie, în cartea vieții. Și totuși el s-a făcut pricină. Asta este interesant și emoționant în timpul pătimirilor Mântuitorului, pentru că evangeliștii, dragă Părinte Nicolae, ne invită și pe noi, scriind Evanghelia, ne invită și pe noi să luăm atitudine. Sunt mai multe personaje care apar în scena aceasta a pătimirilor Mântuitorului, în Evanghelia pătimirilor Mântuitorului, și așa cum în canonul cel mare al Sfântului Andrei Cretanul, pe care l-am pomenit, sufletului nostru îi sunt pomenite exemple sau îi sunt date exemple și de virtute, dar și exemple de oameni care au picat examenul acesta al virtuții, netrebnici. Tot așa și în cazul acesta, în timpul procesului, în cele 2 zile, joia și vinerea, până la răstignire, sunt câteva personaje, apar câteva personaje în cadrul istorisirii, unele pozitive, iar altele negative. Exegeții chiar au făcut liste cu cei care se află în tabăra celor care l-au apărat pe Iisus, care pot să fie considerați apărătorii lui Iisus, și celor care l-au trădat. Chiar și între apostoli, gândiți-vă că erau în drumul spre Ierusalim, spre pătimirile Domnului, și 2 dintre ei se gândeau la locurile de cinste în împărăție. Apoi chiar ei s-au comportat netrebnic, pentru că Petru a spus: Doamne, dacă va fi nevoie, eu voi veni cu tine în temniță și chiar la moarte. Și apoi știm care a fost atitudinea lui în curtea arhiereului în noaptea aceea de joi spre vineri. Apoi Iuda, cel care l-a trădat, și apoi atitudinea tuturor care au fugit ca potârnichile atunci când Iisus a fost arestat în grădina Ghetsimani. Și atunci gestul lui Iuda este reprobabil, dar să știți că și el, spun exegeții și comentatorii biblici și teologii, cred că și el ar fi fost iertat și consideră că și el ar fi fost iertat dacă ar fi știut să se întoarcă la Mântuitorul și să-i ceară iertare. Se spune că la un moment dat o profesoară de religie preda această lecție elevilor foarte, foarte, foarte tineri, copii care se îndreptau spre adolescență. Și o elevă foarte inteligentă, cu o minte perspicace, a spus: doamna profesoară, eu cred că Iuda a greșit copacul. Iuda a greșit copacul, el trebuia să se întoarcă și să se agățe de gâtul lui Iisus. Dacă s-ar fi agățat de gâtul lui Iisus, atunci cu siguranță la pieptul lui ar fi găsit iertare, așa cum un pic mai târziu va afla iertare Petru pentru gestul de a se fi lepădat de Iisus de 3 ori. Mă gândeam la o strofă de poezie care iată cumva ne dumirește în această privință și spune că nu numai Iuda e vinovat de sângele ce se dădu, nici marii preoți, nici Pilat, ci lumea întreagă prin păcat, și eu și tu, spune poezia. Și în continuare Sinaxarul spune așa: tu te rogi, Hristoase, Dumnezeul meu, picături de sânge pe întreg chipul tău, parcă tu asculți pe ale morții tocmeli, dar pui toate acestea pe dușman roșier, adică sângele îl pune peste dușman Domnul Iisus Hristos. Da. Prin tot ceea ce... Și ne apropiem, Părinte, de vinerea în care, iată, Domnul a fost bătut, scuipat, a suferit drumul crucii, apoi a fost pus pe cruce și a fost răstignit pentru mântuirea neamului omenesc. A fost un proces, credincioșii noștri știu, și credincioșii care sunt obișnuiți să deschidă Noul Testament, Sfânta Scriptură, știu cu siguranță că a existat un proces care a avut 2 faze, o fază sinedrială sau o fază iudaică și o fază romană. Iisus, după arestare, a fost dus, așa cum știm, la Ana, care era socrul lui Caiafa, arhiereu în funcție în anul respectiv, dar pentru că el trăgea sforile, el era în spatele întregii acțiuni, Iisus a fost dus, printr-o eroare de procedură, a fost dus la Ana mai întâi și apoi abia după aceea a fost dus la Caiafa și a fost găsit vinovat de blasfemie. Iudeii au căutat martori și au găsit câțiva netrebnici, martori mincinoși, care l-au acuzat pe Iisus că a vorbit împotriva legii lui Moise și mai cu seamă a vorbit împotriva Sfântului Locaș. Și făceau referire la textul acela în care Iisus zice: dărâmați templul acesta și în 3 zile îl voi ridica.
Numai că evanghelistul Ioan, care relatează acest episod, precizează clar și limpede că Iisus a spus aceste cuvinte referindu-se la templul trupului său. Pentru că evreii n-au înțeles cuvintele lui Iisus. El n-a zis voi dărâma, ci a spus dărâmați, voi veți dărâma acest templu, se referea la templul trupului său și în 3 zile îl voi ridica. Ei, acestea au fost cuvintele pe care martorii mincinorilor l-au sălmăcit în timpul procesului și Iisus a fost găsit vinovat de blasfemie și de hulă la adresa lui Dumnezeu și a fost găsit vinovat, dar întrucât Țara Sfântă se afla în vremea aceea sub dominația Imperiului Roman, ei nu puteau să-l execute pe Iisus, să pună în aplicare sentința de care îl credeau și îl socoteau vinovat și atunci au trebuit să se ducă înaintea lui Ponțiu Pilat, în fața guvernatorului Romei, numai că în fața lui vina aceasta că Iisus s-a considerat sau s-a făcut pe sine Fiul Celui Preanalt sau Fiul lui Dumnezeu nu era suficientă. Pilat a și spus la un moment dat, dacă l-ați adus pe omul acesta la mine pentru vreo problemă, vreo pricină legată de legea voastră, luați-l voi și judecați-l după legea voastră. Și ei și-au dat pe față gândul ascuns, gândul cu care l-au dus la Pilat, că de fapt vreau să-l suprime, să-l ucidă. De fapt, gândul acesta a încolțit treptat în mințile lor și mai cu seamă a înflorit atunci când Iisus l-a înviat pe Lazar. A fost o minune extraordinară care s-a răspândit repede cu puterea fulgerului, cu forța fulgerului, a tunetului, s-a răspândit repede și atunci evreii au intrat în panică. Șefii spirituali ai iudeilor au organizat, au convocat Sinedriul și au zis așa, ce facem cu omul acesta? Pentru că dacă lăsăm așa, vor veni romanii și ne vor lua și țara și neamul. Și atunci a intervenit Caiafa și a spus, nu vă dați seama, nu știți nimic, nu vă dați seama că este mai de folos să moară un om pentru popor decât să piară tot neamul. Și așa Iisus a fost găsit vinovat, dar repet, vina aceasta de a se fi considerat Fiul al lui Dumnezeu sau de a se fi crezut în ochii lor Fiul al lui Dumnezeu nu conta înaintea lui Pilat. Și atunci înaintea lui Pilat evreul a inventat o vină de natură politică, de natură juridică, politică și a spus, acest om ne-a oprit să dăm dași de cezarul. Și atunci asta conta în ochii lui Pilat, asta îl interesa pentru că guvernatorul iudeii era pus acolo ca să mențină ordinea în imperiu și toți cetățeni și ca toți cetățenii imperiului să fie supuși cezarului de la Roma. Ei au și zis, la un moment dat l-au șantajat pe Pilat și așa au și obținut de la el condamnarea la moartea lui Iisus prin crucificare, prin răstignire. I-au și spus, dacă îl eliberezi pe acesta, nu ești prieten al cezarului. Și Pilat a cedat. Dar, repet, părinte, înainte de a încheia acest aspect despre procesul Mântuitorului, și aici avem o listă sau câțiva protagoniști, principali sau secundari, unii de partea lui Iisus, alții de partea alții împotriva lui, acuzatori sau apărători ai lui. Nu o să vă vină să credeți că l-am pomenit pe Iuda. Iuda, zic exegeții, cu toate că s-a făcut călăuză celor care l-au vândut și că a fost rădător și că a fost unul dintre ucenicii lui, totuși îl includ în lista apărătorilor lui Iisus. Adică nu neapărat al apărătorilor, ci mai cu seama acelora care au acceptat faptul că Iisus a fost nevinovat. De ce? El se duce, când a văzut ce se întâmplă cu învățătorul său, s-a dus să ducă banii înapoi. S-a dus la cărturari și la farisei și a spus așa, am greșit căci am vândut sânge nevinovat. Ce ai făcut nu ne privește pe noi și atunci știți ce s-a întâmplat, el a aruncat banii în templu, evreii i-au adunat și au spus nu se cuvine să-i punem în visteria templului pentru că sunt preț de sânge și au cumpărat cu acei bani, cu acea sumă care nu era foarte mare, Iisus a fost vândut pentru un preț de nimic, pentru o sumă derizorie, au cumpărat țarina aceea sângelui sau Acheldamac pentru îngroparea străinilor. Dar evangeliștii, relatând acest episod al procesului Mântuitorului, parcă ne invită și pe noi să luăm atitudine. Pentru că de multe ori și noi ne comportăm probabil cum s-au comportat ucenicii. Probabil ne comportăm așa cum s-a comportat Petru, poate ne comportăm așa cum s-a comportat Iuda, poate ne comportăm așa cum s-a comportat Ponțiu Pilat, care s-a spălat pe mâini și a zis, asta pe mine nu mă privește. Vedeți, atitudini prin care suntem invitați deci să nu fim doar spectatori neutri. Sfântul Luca va spune că atunci când Iisus a fost răstignit pe colina Golgotei, erau foarte mulți care priveau această scenă de departe, se uitau la scena aceasta ca la un spectacol. Ori nici într-un caz noi nu putem să avem, ziceam la începutul emisiunii, noi nu putem să adoptăm, cel puțin în săptămâna aceasta a pătimirilor Domnului, o atitudine neutră, de indiferență, pentru că înaintea pătimirilor Mântuitorului și cerul și pământul au luat atitudine. Se spune că în momentul în care era pe cruce, de la ceasul al 6-lea până la ceasul al 9-lea s-a făcut întuneric mare.
deasupra pământului și soarele s-a întunecat și zice o cântare din Triod, din slujba pătimirilor Domnului, soarele s-a întunecat, nesuferind să-l vadă batjocorit pe stăpânul său. Părinte Alexandru, în Vinerea Mare, la ceea ce a spus Sfinția voastră aici, Pilat pune o întrebare. Rămâne încurcat la un moment dat și nu știa ce să facă și întreabă pe farisei, întreabă mulțimea, întreabă mai marii poporului, cu Iisus, care se numește Hristos, ce să fac? Și de felul cum răspunde la această întrebare fiecare dintre noi, depinde cum trăim viața de zi cu zi. Pentru că Domnul, așa cum spune Sfântul Apostol Pavel în Efeseni și în alte epistole, spune, în El avem răscumpărarea, prin sângele Lui avem iertarea păcatelor, prin bogăția harului Lui. Efeseni capitolul 1, versetul 7. Și continuă textul mai departe. Deci avem aici și mulțimea care cu câteva zile înainte îl aclamau și întideau hainele pe jos. Și acum spun, răstignește-l, iată, ce facem cu Iisus care se numește Hristos? A murit, a fost pus în mormânt și a treia zi a înviat. Și vreau să vorbim, pentru că emisiunea se apropie de încheiere, să vorbim câteva minute despre înviere. Calea spre înviere. Scopul final este învierea. Dacă înțelegem că Iisus Hristos a înviat și că este viu în vecii vecilor, așa cum spune Sfântul Apostol Ioan în Apocalipsa, capitolul 1, zice, eu sunt viu în vecii vecilor. Am fost mort, dar acum sunt viu în vecii vecilor. Dacă înțelegem învierea cu adevărat și când vom spune Hristos a înviat și răspundem adevărat că a înviat, spunem lucrul acesta din toată inima noastră, conștienți fiind că Iisus Hristos este viu și ne vede fiecare pas al vieții noastre. Cum înțelegem noi învierea? Părinte Nicolae, așa cum pătimirile Mântuitorului au fost profețite și așa cum ele făceau parte din planul veșnic al lui Dumnezeu, tot așa și învierea. Să nu uităm că pe drumul acesta lung din Galileea spre Ierusalim, care începe în Evanghelia după Luca, în capitolul 9, cu versetul 51, începe, în textul acela se spune, zice evanghelistul Luca, Iisus și-a întărit gândul de a merge la Ierusalim. Și de acolo încolo începe drumul său, urcușul său spre Ierusalim, spre pătimirile sale. În acest drum, Iisus de 3 ori a vestit patima sa. Și a spus, iată, ne suim la Ierusalim și Fiul omului va fi predat, va fi arestat, predat de autoritățile iudaice, de cărturași, de farisei, în mâinile păgânilor, care îl vor batjocori, îl vor răstigni, îl vor omorî, dar a treia zi va învia. Sigur că ucenicii n-au înțeles și s-au oprit numai la prima parte a enunțului, acestui enunț, și au intervenit așa prietenește. Petru, se spune în Evanghelia după Marcu, chiar a îndrăznit să-l ia deoparte pe Iisus și să-i spună, fie-ți milă, Doamne, de tine, asta să nu ți se întâmple. Dacă patimile te așteaptă la Ierusalim, dacă pătimirile, crucea, răstignirea te așteaptă la Ierusalim, atunci să evităm drumul la Ierusalim și Iisus îl avertizează, îl apostrofează și îl așează acolo unde era locul. Îi zice, înapoi a mea, dacă tu ești ucenicul meu. Aceasta este condiția ucenicului lui Hristos. Ucenicul lui Hristos stă înapoi a lui, în spatele lui și merge pe urmele lui. Deci îl așează acolo unde era locul. Ucenicii vor înțelege până la urmă că era nevoie să se treacă prin aceasta, prin cruce, prin răstignire, prin pătimiri, ca să se ajungă la înviere. Deci, așa cum pătimirile au fost prevestite, așa și învierea Domnului a fost mai dinainte vestită, anunțată de Mântuitorul Hristos. Și deși a fost așa, ați văzut, ucenicii au întâmpinat dificultăți. Vă dați seama, erau oameni, nu m-aș grăbi să arăt cu degetul, pentru că ceva îmi spune că și eu m-aș fi comportat la fel sau poate chiar mai rău decât ei. Erau baricadați de frica iudeilor, frica i-a cuprins, sentimentele lor. Gândiți-vă că ei, înainte de pătimirile lui Iisus, aveau o concepție despre mesianitatea lui Iisus, despre mesianismul său cu totul eronată, cu totul greșită. Ei așteptau un Mesia politic, un Mesia care să elibereze de sub jugul romanilor, de sub călcâiul asupritorilor străini. Și atunci când l-au văzut răstignit pe cruce, când l-au văzut ca unul dinaintea căreia, cum zice profetul Isaia, să se întorci fața, atunci sigur că toată credința lor, toate certitudinile lor, toate gândurile lor au fost date peste cap, au fost bulversați. Când se întâmplă învierea, îmi aduc aminte de episodul acela relatat de evanghelistul Luca în capitolul 24 al Evangheliei sale cu cei 2 ucenici care mergeau la Emaus. I-aș invita pe telespectatorii noștri, pe credincioșii noștri, pe toți cei care ne ascultă, pe cei care sunt pasionați de Cuvântul lui Dumnezeu să fie foarte atenți atunci când citesc, să reia textul dacă nu înțeleg,
Și când se duc la Sfânta Biserică, deși e foarte greu lucrul acesta, să încerce să se adune, așa cum spunem în slujbă, toată grija cea lumească de la noi să o lepădăm, ca să fim cât mai mult implicați în ceea ce, sau cât mai mult prezenți în actul liturgic, în slujbă și în text, în lectura, în actul lecturii. Să fim foarte atenți, pentru că evangeliștii au preserat în textul lor câteva indicii, câteva chei de interpretare sau chei de lectură care ne ajută pe noi să înțelegem. Vedeți că cei doi se îndepărtau de Ierusalim. Erau triști, chipurile lor erau întunecate, erau triști, discutau despre cele ce s-au întâmplat în Ierusalim în zilele precedente, cu doar 2-3 zile înainte. Iisus se apropie de ei și îi întreabă: de ce sunteți triști? Ce sunt cuvintele acestea pe care le schimbați între voi în drumul vostru și de ce sunteți triști? Dar ei, evanghelistul spune că se îndepărtau de Ierusalim și mergeau la un sat care se numea Emaus. În Sfânta Evanghelie, satul are întotdeauna conotații negative. Ucenicii, ca ucenici al lui Hristos, al lui Mesia, timp de 3 ani și jumătate, trebuiau să știe că în Ierusalim era centrul în care se va desfășura, sau locul în care se desfășura sau răscumpărarea sau mântuirea noastră. Ei, evanghelistul prezentându-ne pe cei doi ucenici, prezentându-i pe cei doi ucenici îndepărtându-se de acest centru de Ierusalim, ne arată că inclusiv atitudinea lor de a pleca din Ierusalim era greșită. Îndată ce îl recunosc pe Hristos la cina din Emaus, primul lor gest este acela de a se întoarce de unde au plecat, de a se întoarce la Ierusalim. Ei au o dificultate, vedeți, pe drum nu-L recunosc pe Hristos, dar și alții, și în celelalte arătări după înviere. Gândiți-vă la Maria Magdalena, pe care a spomenit-o, care a fost învrednicită să-L vadă prima pe Iisus înviat, nici ea nu-L recunoaște și ea îl confundă cu grădinarul, crezând că este grădinarul, îi se adresează cu aceste cuvinte: Doamne, dacă Tu l-ai luat, spune-mi unde l-ai pus și eu îl voi lua. Credea că cineva, așa cum au răspândit iudeii zvonul, credeau că cineva sau ucenicii Domnului au venit și au furat trupul și l-au ascuns. Apoi, există o altă arătare relatată în Evanghelia după Ioan, în care se spune că Iisus a arătat ucenicilor la Marea Tiberiadei, în Galileea. S-a arătat pe țărm, ei se întorseseră, se pare, la lucrul lor, erau la pescuit și pe țărm Iisus pregătește, zice, pește frit pe jăratec. Ei, ce se întâmplă? Nici atunci nu-L recunosc. Totuși, unul dintre cei care erau în corabie, în barca aceea din care pescuiau, unul recunoaște. Cine este acesta? Cel care relatează acest eveniment, adică cel care se desemnează pe sine în Evanghelie cu expresia aceasta așa de frumoasă, este ucenicul pe care îl iubea Iisus. Acesta l-a recunoscut, dar nu după aparențe, după forma exterioară. Acesta este, sau asta ne dă de înțeles evanghelistul. Și când a aflat că Domnul este, Petru, zice, și-a luat haina pentru că era dezbrăcat și s-a aruncat în apă ca să înoate și să ajungă cât mai repede la țărm ca să-L întâlnească pe Iisus. Este foarte interesantă această necunoaștere a ucenicilor sau această necunoaștere, această dificultate pe care o simt ucenicii Domnului, care l-au avut pe Hristos alături de ei timp de 3 ani și jumătate, în a-L recunoaște după înviere. Și asta este un semn, spun comentatorii biblici și exegeții, spun că este un semn al faptului că învierea lui Hristos nu înseamnă pur și simplu o reanimare a trupului său, așa cum a fost în cazul fiicei lui Iair, în cazul fiului văduvei din Nain sau în cazul învierii lui Lazar, care s-a întors dintre cei morți după 4 zile. Învierea lui Hristos n-a fost deci o simplă reanimare a trupului său, o revenire la viață. Învierea lui Hristos, spun teologii, exegeții și sfinții părinți, spun că a avut consecințe asupra întregii creației și că este un eveniment teologic și transcendental în același timp, deși păstrează și semnele acestea exterioare, cum ar fi urmele rănilor care i-au rămas pe trupul lui Iisus. Știți că Toma este invitat de Mântuitorul să îi pipăie urmele cuielor: adu degetul tău încoace și vezi rănile mele și adu mâna ta și o pune în coasta mea și nu fi necredincios, ci credincios. Și apoi giulgiurile cele de îngropare, piatra care a fost răsturnată și care evidenția, spun exegeții, sau scotea în evidență ireversibilitatea fenomenului morții. Faptul că această ireversibilitate a fost depășită prin învierea lui Hristos. Da, Părinte, timpul trece repede și ne apropiem de încheierea emisiunii și sigur că învierea Domnului Iisus Hristos este de departe cel mai mare și cel mai important și cel mai extraordinar eveniment care s-a petrecut pe pământul acesta.
și locul unde a fost pus Domnul în mormânt, mormântul Domnului și locul învierii Domnului, este cel mai căutat loc de pe pământul acesta. În fiecare lună, numai din România, merg acolo peste 100 de autocare cu pelerini care sunt atrași și de acel loc al învierii. De aceea, niciodată nu o să înțelegem pe deplin acest mare eveniment al învierii Domnului Iisus Hristos, însă aș vrea să înțelegem că noi suntem chemați să trăim ca oameni ai învierii. Și dacă spunem Hristos a înviat și adevărat a înviat, să-L avem pe Hristos viu în viața noastră și în inima noastră. Și spune Sfântul Pavel, și ne apropie și de încheierea emisiunii, spune în epistola către Coloseni, în capitolul 3, dacă deci ați înviat împreună cu Hristos, să umblați după lucrurile de sus, unde Hristos șade de-a dreapta lui Dumnezeu. Important lucrul ăsta, să vă gândiți la cele de sus, nu la cele de pe pământ, că voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Iată la ce suntem chemați fiecare. Părinte, spre încheierea emisiunii, înainte de a spune telespectatorul nostru, Hristos a înviat, pentru că chiar dacă suntem în săptămâna pătimirilor, noi ne gândim la înviere și noi vrem să mergem pe drumul spre înviere, să ajungem la înviere cu orice preț, așa cum spune Sfântul Pavel. Hai să punem pe inima telespectatorul creștinilor noștri câteva cuvinte de încurajare, de îmbărbătare. Vedeți, Părinte Nicolae, ați spus bine, există o deosebire între teologia bizantină, teologia bisericii răsăritene, a bisericii noastre ortodoxe și teologia apuseană, care în cadrul cultului divin, mă refer acum la teologia apuseană, nu are în cadrul coarezimei, în cadrul postului mare, cântarea Aleluia, care este o cântare de biruință, cântarea celor răscumpărați, cântarea cea nouă. Vedeți că toate evenimentele importante ale istoriei mântuirii au fost acompaniate de cântări. Vedeți, am pomenit de Crăciun la un moment dat în cadrul emisiunii, deși suntem în săptămâna mare. Evenimentele acestea importante din cadrul mântuirii se înțeleg mai bine prin cântare. Există și în Noul Testament, când se vorbește despre nașterea Mântuitorului, sunt câteva cântări care scot mai bine în evidență, prin lirismul lor, realitatea și sensul profund al evenimentelor care se întâmplă. Ei bine, așa este și cu învierea Domnului. Biserica apuseană, în cadrul slujbelor din postul mare, nu are cântare Aleluia. Ori noi, Biserica Ortodoxă, avem cântarea aceasta în cadrul postului mare, în slujbele postului mare. Să nu uităm că avem o rugăciune care se cântă, a fost pusă pe melodie, învierea lui Hristos, văzând să ne închinăm Sfântului Domnului Iisus, unuia celui fără de păcat. Crucii tale ne închinăm, Hristoase, și sfântă învierea ta o lăudăm și o mărim. Că tu ești Dumnezeul nostru, afară de tine pe altul nu știm, numele tău numim. Veniți toți credincioși și să ne închinăm Sfintei învierii lui Hristos, că iată a venit prin cruce bucurie la toată lumea, totdeauna binecuvântând pe Domnul, lăudăm învierea lui, că răstignire răbdând pentru noi, cu moartea pe moartea stricat. Vedeți că în această cântare, în această rugăciune, crucea și învierea se alternează în mod repetat. Pentru că deja în cruce noi avem învierea. Mântuitorul Hristos are în Sfânta Evanghelie o imagine, o parabolă scurtă, dar deosebit de frumoasă, prin care indică sensul celor care se vor întâmpla cu el în săptămâna mare și noaptea de înviere, noaptea de Paști. Imaginea aceea a bobului de grâu. Bobul de grâu, dacă nu cade în pământ, zice el moare, dar dacă el cade în pământ, dacă este semănat în pământ, moare, dar în momentul în care moare, în momentul acela dă viață. Sfinții părinți, teologia bisericii, teologii bisericii spun că Iisus putea învia, Părintele Stăniloae de pildă spune lucrul acesta, Iisus putea învia chiar în momentul în care și-a dat Duhul pe cruce. Dar ca să nu pară învierea lui o iluzie, a lăsat să treacă aceste zile, a fost sâmbăta cea mare, sâmbăta aceea în care el ca un împărat a dormit, păzit de ostașii care păzeau mormântul, a stat cu trupul în mormânt, dar trupul său nu s-a corupt, n-a văzut stricăciune în mormânt, după cuvintele psalmistului, că nu vei da pe cel sfânt al tău să vadă stricăciune, ci a biruit viața. Acum a spus că să întărim pe credincioși. Părinte Nicolae, unul dintre sfinții bisericii spunea așa: bucuria mea, Hristos a înviat. Dacă nu există înviere, atunci zadarnică este propovăduirea noastră, zadarnică este credința oamenilor. Am fi ridicol, suntem și chiar în emisiunea aceasta am fi ridicol dacă n-ar exista înviere. Știu necredincioșii ce știu atunci când încearcă să lovească în înviere.
în sensul că încearcă să spună că Iisus n-a înviat, că există o deosebire între Iisus al istoriei și Hristos al credinței, că istoria lui Iisus a terminat odată cu îngroparea lui în întunericul mormântului și așa mai departe. Totul stă sau cade pe învierea lui Hristos. Sunt edificii, cum este turnul Eiffel din Paris, în așa fel construite încât dacă se ia piatra aceea, știți că Iisus se numește în Evanghelie pe sine, se desenează pe sine cu imaginea aceea din Isaia, piatra pe care n-au băgat-o în seamă ziditorii, aceea a ajuns să fie în capul unghiului. De la Domnul s-a făcut aceasta și minunat este lucrul acesta în ochii noștri. Învierea lui Hristos este elementul esențial al credinței creștine. Totul stă sau cade pe acest adevăr, pe această mărturisire. Sfântul Pavel le va spune credincioșilor din Corint, care erau foarte ispitiți de filozofia vremii respective, și nouă ni s-a spus multă vreme înainte de Revoluție, aduceți-vă aminte că nu există înviere, că nu există cer, că nu există rai, că raiul este un recipient gol în care oamenii își proiectează dorințele lor neîmplinite de aici, de pe pământ. Ori nu este așa, totul capătă sens. Cea mai autentică chemare pe care ne-o face Dumnezeu este chemarea aceasta la înviere. Veniți credincioșilor la înviere. Să trăim cuvincios ca ziua. În Vechiul Testament Dumnezeu prin profeții săi le adresau israeliților acest îndemn: veniți casa lui Iacob să umblăm într-o lumina Domnului. Noi toți am creat surogate ale luminii. Noi am aprins propriul nostru foc. În viața noastră ne aprindem focuri mai mici, când mergem la grădiniță, când mergem la ciclul primar, în ciclul gimnazial, când mergem la liceu, când mergem la facultate, și aprindem luminițe peste luminițe, luminițe peste luminițe, și de multe ori le considerăm surogate ale învierii, ale luminii lui Hristos. Veniți casa lui Iacob, spunea Dumnezeu în Vechiul Testament, să umblăm într-o lumina Domnului. Noi suntem invitați, eu de asta am zis credincioșilor și de asta îndemn pe credincioși și le fac acest apel stăruitor să fie atenți cât pot, să fie cât mai prezenți în actul liturgic, în slujbă și în actul lecturii atunci când citesc Sfânta Scriptură, pentru că dacă vor face lucrul acesta, atunci vor înțelege la ce anume te cheamă, la ce anume te cheamă Dumnezeu prin înviere. Veniți casa lui Iacob să umblăm într-o lumina Domnului. Vă fie viața numai lumină, ca în lumină să viețuiți. Să ne apropiem cu încredere. Mi-aduc aminte și am pomenit lucrul acesta înainte de a intra în emisiune, de rugăciunea aceea frumoasă pe care o rostim la sfârșitul Sfintei Liturghii, a darurilor înainte sfințite, în care zicem că îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-a învrednicit să ne aducă în aceste preacinstite zile. Ne referim la zilele postului și la săptămâna mare. Îți mulțumim, Doamne, că în înțelepciunea Ta ne-ai adus într-o aceste preacinstite zile spre curățirea patimilor și spre înfrânarea poftelor. Cel ce în 40 de zile ai dat în mâna slujitorul tău Moise tablele cele cu Dumnezeu slove, așa și nouă, bunule, dă-ne calea cea bună să o săvârșim, calea postului să o săvârșim, credința nedespărțită să o păzim, capetele nevăzuților balauri să le sfărâmăm, biruitori asupra păcatului să ne arătăm și fără de o sândă să ajungem a ne închina și sfinte învieri. Asta e cerul lui Dumnezeu și dacă asta am făcut și dacă la lucrurile acestea suntem atenți, atunci viața noastră capătă sens. Dacă nu, este un teatru al absurdului, totul devine searbăd, totul devine fără sens. Autentica chemare pe care o simte omul este aceea pe care o face Dumnezeu și este cuprinsă în mod admirabil în acele cuvinte minunate pe care Dumnezeu ni le adresează prin preotul slujitor în noaptea de Paști, în noaptea de înviere: veniți de luați lumină, sau veniți credincioșilor la înviere. O stăpâne, scoală-te, îi zice lui Dumnezeu, cel ce dai celor căzuți ridicare sau înviere. Să știți că eu le-am spus credincioșilor în taina spovedaniei, învierea se petrece în actul spovedaniei, în actul mărturisirii. Când s-a întors fiul risipitor acasă, tatăl așa s-a exprimat: să ne bucurăm că acest fiu al meu a fost mort și a înviat, a fost pierdut și s-a aflat. Învierea o facem nu că, ne pregătim bucătăria, ne curățim casa, vopsim ouăle, ne împodobim casa, ne împodobim pe noi cu haine noi. Haina cea nouă pe care trebuie să o purtăm, nu numai în noaptea de Paști de înviere, și toată viața, este haina aceea pe care am primit-o în taina Sfântului Botez, veșmântul acela nestricăciunii pe care i l-am cerut lui Dumnezeu și l-am primit și pe care tot pe Dumnezeu îl rugăm să ni-l curățească prin preascump sângele lui Hristos în această săptămână a pătimirilor. Mulțumim frumos, Părinte, pentru toate cuvintele frumoase și rugăm pe Dumnezeu să ne ajute pe fiecare să trăim fiecare zi în lumina învierii lui Hristos.
Hristos cel înviat și care este viu în vecii vecilor să stăpânească sufletele noastre și viața noastră și El să lucreze în familiile noastre, să ne ajute pe fiecare să ne ducem lupta aceasta a mântuirii, pe calea aceasta spre învierea cea de apoi, spre care dorim să ajungem sau la care dorim să ajungem fiecare, pe calea aceasta a suferinței, a crucii, să ne dea Dumnezeu putere să mergem biruitor și învingător, fiecare dintre noi. Și aceste cuvinte frumoase care le-am spus telespectatorilor noștri despre calea spre înviere, să le fie de folos și să ne fie de folos și nouă tuturora. Și dacă în încheierea misiunii mai vreți să mai spuneți ceva, pentru că noi ne bucurăm că atâtea cuvinte frumoase aveți de spus oamenilor și creștinilor și de aceea nu vrem să pierdem ocazia. E foarte greu, Părinte Nicolae, să cuprinzi într-o oră tot ceea ce relatează Sfinții Evangeliști în Evangheliile lor. Trebuie să vă spun că, de pildă, în Evanghelia după Ioan, mai mult de jumătate, de la capitolul 11, sunt 21 de capitole în Evanghelia după Ioan, de la capitolul 11 deja Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan începe să relateze cele despre pătimirile Mântuitorului, deci dedică un spațiu amplu acestor episoade petrecute în ultima parte a vieții pământești a Mântuitorului. Dar există două texte foarte frumoase pe care le-am găsit într-o carte dedicată Sfintelor Evanghelii, pe care n-aș vrea să le ratez sau pentru frumusețea lor aș vrea să le pomenesc telespectatorilor noștri, care să fie ca un pecete sau ca un sigiliu pe ceea ce am spus până acum. Există un autor polonez care a scris o lucrare intitulată Scrisorile lui Nicodim. A scris-o în anul 1951 și în acea carte autorul ei se exprimă astfel: există taine în care e nevoie să avem curajul să ne aruncăm. Zice așa, pentru a le atinge fundul, pentru a le pătrunde, pentru a intra în ele. Așa cum, zice, ne aruncăm în apă, convinși fiind că ea se va deschide sub noi. Nu vi s-a întâmplat, zice autorul acestei cărți, să vă întâlniți cu astfel de lucruri pe care mai întâi să le credeți și apoi să le înțelegeți? Și încă un text foarte frumos pe care un muzician german, Heinrich Schütz, a compus în anul 1623 un minunat oratoriu intitulat Istoria Învierii. Și se spune că Heinrich Schütz, în finalul acelei partituri, la finalul acelei partituri, a trecut un postscriptum și în postscriptum a scris aceste cuvinte: Doamne Iisuse Hristoase, Tu mi-ai permis, mi-ai îngăduit să scânt învierea aici pe pământ. În ziua judecății Tale, te rog, Doamne, strigă-mă din mormânt și acolo în cer cântecul meu, amestecat cu cel al serafimilor, îți va mulțumi în eternitate sau în veșnicie. Cred că același lucru se va întâmpla și cu noi, pentru că mai devreme sau mai târziu și pe noi Domnul ne va chema și de acolo, din pulberea pământului, așa cum a spus Iov. Știți că are niște cuvinte tulburătoare, impresionante Iov. El a zis la un moment dat: eu știu că răscumpărătorul meu este viu și va ridica din pulbere această piele a mea care se destramă. Ei, de acolo, din mormânt, Dumnezeu ne va chema și dacă am cântat învierea lui Hristos aici pe pământ, atunci Dumnezeu ne va învrednici să o cântăm alături de heruvim și de serafim și împreună cu toți sfinții să o cântăm și în cerul Său cel Sfânt. Să ne ajute Dumnezeu pe toți și vreau în încheierea misiunii să citesc două versete scrise de Sfântul Apostol Pavel, un gând care îl avea Sfântul Pavel și care ar trebui să-l avem fiecare dintre noi. Filipeni, capitolul 3, versetul 10 și 11. Să-L cunosc pe El și puterea învierii Lui, să fiu primit părtaș la pătimirile Lui, făcându-mă asemenea cu El în moartea Lui, ca să ajung cu orice preț la învierea din morți. Dumnezeu să ne ajute pe toți la aceasta. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Doamne ajută!